Bine ați venit, dragilor din Zodia Taur, oriunde v-ați afla în această lume. Sunt tare bucuroasă să fim din nou împreună la o nouă lectură pentru prima perioadă a lunii martie, mai precis perioada cuprinsă între 1 și 8 martie. Așa că, dragilor, toți cei care aveți nu doar soarele, ci și luna, Venus sau poate ascendentul în Zodia Taur, această lectură este de asemenea și pentru voi. Cu precizarea, nu uitați, este totuși o lectură general colectivă, așa că vă rog să luați decât ceea ce va rezona cu voi. Desigur, vreau să mulțumesc din suflet tuturor celor care sunteți în permanență aici lângă mine, care mă susțineți prin fiecare comentariu, prin fiecare gest de apreciere și prin fiecare gând bun care vine din partea voastră, așa că mii de mulțumiri tuturor. Iar cei care sunteți pentru prima oară aici pe canal, dacă la finalul acestei lecturi simțiți că mesajele v-au adus poate un pic de claritate, ghidare sau poate liniște interioară, eu vă invit cu mare drag să vă abonați și desigur puteți susține acest canal printr-un simplu like. Ambele sunt gratuite, nu este pe bani, unicul lucru necesar este decât dorința fiecăruia dintre voi. Bun, haideți să vedem care sunt energiile voastre, dragilor, pentru această primă perioadă de martie. Hei, avem așa. Dragii și dragile mele, e vorba de prima rună, Kenaz. Kenaz îmi vorbește de creativitate. Intrați într-o perioadă în care încet simțiți cum vă revin ideile, cum revine viața, ca să spun așa, energia în viața voastră. Vă simțiți mult mai inspirați, mult mai doritori poate de cunoaștere sau pur și simplu vă recăpătați, poate chiar și energia necesară să vă vindecați dacă aveți ceva, nu știu, probleme de sănătate, desigur, care cumva vă recuperați optimismul, ceea ce nu este rău. Și asta o să vă dea speranță, asta vă dă cu Dagaz, vă dă acea, cum să spun eu, acea lumină. După o perioadă, zic eu, în care ați cam înnotat așa, în situații tensionate, situații complicate și uite că încet parcă se vede așa luminița de la capătul tunelului. De asemenea și Eiwaz vorbește despre stabilitate, despre maturitate, despre faptul că ați învățat poate în urma tot ceea ce s-a întâmplat cu ceva timp în urmă, ați învățat să vă canalizați pe ceea ce contează poate cu adevărat pentru voi, să păstrați ceea ce voi deja aveți, să vă faceți nu neapărat să vă faceți, să vă transformați într-un spirit mult mai puternic, cu mai multă voință, să fiți așa, precum acel stejar milenar care trece peste orice furtună. Este, aș spune, o energie de redescoperire. Cred că ăsta e cuvântul. De a vă redescoperi pe voi, dar mult mai întăriți, mult mai puternici și mult mai hotărâți, în care vă dați seama de fapt ceea ce contează cu adevărat pentru voi. Haideți să vedem ce ne spune și tarotul. Ce vine pentru dragii mei din Taur în perioada 1-8 martie. Să vedem. Da. Da. Dragii mei dragi,
Niște cărți foarte interesante. Provocarea pentru voi este un 7 de monede în această primă perioadă de martie. Acest 7 de monede eu îl văd ca un anumit obiectiv sau ca un anumit randament la un proiect poate pe care voi l-ați început. Cumva sunteți tentați pentru că se vede o recuperare de energie și atunci apare această tentație de a zice gata, vreau să fac acum, să apară cumva tendința asta de a obține lucruri într-un mod mult mai rapid sau într-o manieră mult mai ușoară, da? Vis-a-vis de anumite situații care cer un pic mai multă răbdare. Probabil că veți fi provocați în această perioadă să analizați mult mai bine unde trebuie să mai pierdeți timp, bani, sentimente și unde nu. Este adevărat, resursele voastre, în special la nivel mental, nu sunt, să zicem, nu dă pe din afară, pentru că, așa cum bine am văzut, ați traversat o perioadă destul de complicată din punctul ăsta de vedere mental și e destul de epuizant. Dar putem vorbi cu acest 3 de spade de faptul că chiar dacă ați avut parte poate de neînțelegeri, ați avut poate parte de dureri emoționale, de stări de singurătate, de refuzuri, de alegeri nu tocmai inspirate, la care probabil că ați suferit anumite consecințe, asta de fapt v-a făcut mai puternici. Trecerea peste aceste energii, de fapt, sunt resursele voastre, pe care trebuie să le redescoperiți, așa cum bine am văzut și cu energiile pe care ni le-au prezentat runele pentru această primă perioadă. Am luna în această primă perioadă, luna care îmi poate vorbi într-adevăr totuși de o perioadă de tranziție, o perioadă în care voi veți descoperi că puteți să vă folosiți instinctul, puteți să vă folosiți intuiția, cu precădere cei care poate aveți și un ascendent în pești, nu știu de ce îmi vine să spun rac, în pești, deci cu precădere cei care aveți și un ascendent în pești. Dar, într-adevăr, este o primă perioadă în care cred că lupta cea mai mare se va da, să spun așa, pe domeniul ăsta. Bine, ar putea fi cât un pic din toate. Și eu ar spune că e foarte probabil ca ori un proiect, dacă vorbim, haideți să o luăm așa, pe părți. Pe parte profesională, e posibil ca un proiect ori să înceapă să funcționeze, să dea semne că merge bine, dar, clar, mai este nevoie de un pic de răbdare, iar voi aveți o lecție pe care, cel puțin în teorie, ar fi trebuit să vă însușiți, să o învățați. De ce? Pentru că ați văzut că au fost situații în care poate altcineva a fost recompensat pentru munca voastră. Și dacă sunteți în căutarea unui alt loc de muncă, cu o altă activitate, deocamdată în această perioadă, având arcanul major luna, a spune că este o perioadă de regândire serioasă. E bine să nu vă grăbiți totuși în această săptămână dacă vorbim de noi joburi. Și cumva să vă lăsați totuși un pic ghidați așa și de intuiție și de instinctul vostru. Atunci când lucrurile nu sunt foarte clare, nu ar fi bine nici să vă riscați foarte mult. Până la urmă încă ne aflăm în epoca peștilor, în zodia peștilor și cu multe planete aici poziționate și, cum am spus și în lecturile mele generale pentru luna martie,
Martie este o lună cu două forțe foarte puternice. Prima jumătate este aceasta, în care lumea, indiferent de zodie, gândește mai mult, acționează mai puțin, dar gândește mai mult. Așa că se verifică acest lucru. Chiar și Eiwaz ar putea să ne vorbească de putere interioară. Folosiți-vă puterea interioară, priviți situațiile, mai ales când vorbim de muncă sau de bani și chiar de relații până la urmă, să le priviți, încercați să le priviți dintr-o perspectivă cu totul și cu totul diferită, dar la fel ca și luna, Eiwaz de fapt cere, cum să spun eu, cere o precauție, mai ales când e vorba de decizii serioase. Dacă vorbim de partea asta sentimentală, aș spune că următoarea perioadă pentru voi vă provoacă să rezolvați, dacă este ceva de rezolvat, mai ales în relațiile sentimentale, după perioade, să zicem, destul de complicate, pe care le-ați fi putut traversa, unde a fost nevoie poate de multă răbdare din partea voastră. Este o perioadă în care, chiar dacă ați avut poate dezamăgiri, ați avut anumite neînțelegeri, asta nu înseamnă că relația, dacă se vrea cu adevărat, nu se poate salva. Dar cum? Numai, desigur, îndeplinind anumite condiții cu adevăr și dacă într-adevăr sunt sentimente reale. Aș spune că cei care poate ați fost decepționați într-un interval foarte scurt de timp pe partea sentimentală, în această primă perioadă de martie, bine ar fi cu luna aici să, la fel, să nu vă grăbiți. Luna poate simboliza de asemenea și momente, să zicem, destul de romantice. Destul de romantice care, într-un fel sau altul, dacă există adevăr, dacă există sentimente reale, să contribuie, ca să zicem așa, asta în condițiile în care se și vrea acest lucru de ambele părți, ca o relație să capete noi valențe și să aibă șansa, să spunem, a unui nou început sau unui reînceput. La fel, ce aș mai putea să spun, că pot apărea pe partea romantică și, dacă nu există acești piloni de bază, adevăr și sentimente reale, pot apărea genul ăsta: azi e bine, mâine nu mai e, azi suntem împreună, mâine nu mai suntem. Să fie așa un du-te vino în relație, care la un moment dat să obosească. Cei care sunteți singuri, voi veți fi provocați să vi se ofere poate chiar, eu aș spune, o șansă ca voi să faceți cumva ca există o persoană care vă place, o persoană pe care voi vă doriți să intre cumva, să vină către voi. Dar cu treiul ăsta de spade aici, aș zice că nu știu dacă persoana asta v-a mai decepționat odată, dar sunt șanse foarte mari să vă decepționeze, cel puțin în această perioadă. Să vă creeze anumite așteptări și poate să nu se țină de cuvânt. Acum, nu știu dacă are legătură cu zodia Pești, această persoană care vă interesează, dar bine ar fi totuși să nu vă grăbiți. Dar nici să vă abandonați speranța, pentru că sunt lucruri pe care voi nu le știți. Așa că e posibil, nu știu, că se încheagă, ați așteptat de mult o întâlnire sau așteptați ceva să se întâmple, da? Veți fi decepționați, dar să știți că sunt lucruri ori pe care nu le știți. Așa că nu vă grăbiți să judecați. Nu vă grăbiți să judecați și nici să renunțați așa ușor.
Și asta ar cam fi valabil cam pentru toți. Până nu se clarifică, până nu se limpezesc lucrurile, nu vă grăbiți să luați decizii pripite. Dar cu precădere pentru cei care sunteți singuri. Haideți să vedem mesajul general pentru voi. Ce poartă vi se deschide în această primă perioadă de martie? Un mesaj, te rog, pentru dragii mei din Taur. Perioada 1-8 martie. Un mesaj, te rog. Ce poartă se deschide pentru dragii mei din Taur? Ei, se deschide poarta timpului. Interesant, nu? Ia să vedem. Și spune așa: moment, durată, timp, cronologie, eră, instant și eternitate. Să știți că în această primă perioadă din martie e posibil să aveți ori un moment special, ceva care vă va impacta, sau ceva care vă va face să înțelegeți de fapt cât de important este timpul în esența lui și cât de importante sunt anumite momente din viața omului în general. Simt o energie care vine brusc și care ori va fi un moment de cotitură important, dar va fi un moment cheie, asta cu siguranță, și va fi ceva care va aduce profunzime și o înțelegere mult mai profundă a ceea ce înseamnă de fapt momente și ceea ce înseamnă timp. Și acum, pentru dragele mele, vreau să vă ofer un mărțișor, strict pentru Doamne, sper ca domnii să nu se supere, dar avem 1 martie, care este mărțișorul. Și ce mesaj frumos! Și avem și 8 martie, care este ziua femeii. Și atunci am zis, pe lângă mesajul general pentru toată lumea, să mai scot un mesaj strict pentru doamnele și domnișoarele care mă urmăresc. Și avem numărul 25, care poate sau nu să simbolizeze ceva, să vă spună ceva, dragile mele, sau numărul 7. Numărul 7 este un număr cu energie feminină, yin, este un număr care, paradoxal, și nu e nimic întâmplător, este guvernat de către Neptun, care la rândul său guvernează zodia Pești. Da, cum avem luna aici. Și ne vorbește de simplu fapt de a fi, voi trebuie să fiți în această perioadă prima prioritate. Făceți-vă prioritare, gândiți-vă la voi, gândiți-vă la ceea ce voi vă doriți. Nu contează că sunt lucruri mici, sunt lucruri, poate hobby-uri care nu le-ați făcut din nu știu câtă vreme. Răsfățați-vă, dragile mele, este de fapt îndemnul acestei cărți, mesajul acestei cărți. Iar cifra 7 mie îmi spune că aveți o mare abilitate să percepeți ceea ce nu se vede în jurul vostru. Intuiția voastră va fi una foarte bună și cu precădere pentru acelea dintre voi care aveți poate și un ascendent în zodia Pești, pentru că vedem o foarte mare conexiune cu energia acestei zodii în această primă perioadă de martie, da. Așa că fiți pentru cel puțin această perioadă, faceți-vă prioritare. Faceți ceva pentru sufletelul vostru. Desigur, în limita aia în care se poate. Vă place vreau să în seara asta când vin de la muncă să mă bag într-o baie plină cu sare parfumată sau nu știu, pur și simplu faceți ceea ce pentru voi înseamnă mult. Este ceva important. Poate sunt lucruri simple, dar pe care nu le faceți. Vreți să vă simțiți frumoase, faceți-vă frumoase. Cum am mai spus, în funcție de posibilitățile fiecăruia. Este
o perioadă în care, într-adevăr, să vă simțiți cu adevărat femei și să vă apreciați un pic mai mult, pentru că, dragile mele, suntem puternice. Suntem mai puternice decât vă puteți imagina. Și aici mă includ cu siguranță și pe mine și nu mă includ degeaba, mă includ pentru că a avut grijă viața să-mi demonstreze cu vârșini de sat că de fapt sunt mai puternică decât am crezut. Așa că, pentru voi, dragile mele, la mulți ani, să fiți sănătoase și să fiți înconjurate, cel puțin în această perioadă, eu v-aș dori tot timpul, dar măcar în această perioadă să fiți înconjurate de iubirea celor dragi, să fiți înconjurate de flori și de lucruri bune, lucruri care să vă facă plăcere. Acum, pentru toată lumea, o primăvară minunată. Eu mă bucur că v-am avut alături și sper din suflet ca aceste mesaje să vă aducă ghidare, claritate și, de ce nu, poate o nouă viziune asupra vieții. Până data viitoare, când ne vom reîntâlni la o nouă lectură, nu uitați, suflete frumoase, să zburați înalt, nu uitați să lăsați iubirea, credința și pacea să vă însoțească la fiecare pas.